prea sfântă născătoare de Dumnezeu, Maică prea curată și plină de har, în fața ta, cu inimi umile și cu sufletele pline de nădejde, ne închinăm și te rugăm. Tu care ești Fecioara pururea binecuvântată și mijlocitoarea noastră cea plină de iubire, privește spre noi, copiii tăi nevrednici și păcătoși, și nu ne trece cu vederea în suferințele și nevoile noastre. O Maică blândă și milostivă, cu rugăciunile tale către Fiul tău, Domnul nostru Iisus Hristos, adune alinare în necazuri, întărire în ispite și luminează-ne atunci când avem în fața noastră doar întunericul deznădejdilor. Ajută-ne ca sub îndrumarea ta să pășim cu îndârjire pe calea crucii și a mântuirii. Ajută-ne să ne păstrăm în credință tare și neștirbită și învață-ne să trăim în cuvântul lui Hristos, cel ce s-a jertfit pentru noi prin sfintele sale patimi. Tu ești scăparea celor aflați în nevoi, nădejdea celor deznădăjduiți, bucuria celor întristați și ocrotitoarea celor fără de apărare. Tu ne iei nouă, Maică Sfântă, toată frica, indiferent în fața cărei primejdii ne înfățișăm. Sub acoperământul tău niciun rău nu ne poate atinge, toate vicleniile se usucă și tot diavolul moare. Roagă-te pentru noi, prea sfântă Fecioară, ca în toate zilele să trăim în lumina și dragostea lui Hristos, să ne păzească de toată răutatea, să ne îndrume în toată înțelepciunea și să ne umple de toată bucuria Duhului Sfânt, acum și în restul zilelor noastre. Maică Sfântă, miluiește-ne! Maică prea curată, ajută-ne! Maică prea cinstită, ocrotește-ne! Maică prea binecuvântată, învață-ne și ne călăuzește! Maica Dumnezeului nostru, binecuvintează-ne și mântuiește-ne pe noi și pe cei dragi nouă! Fecioară Maria, nu-ți întoarce fața de la noi, ci ascultă-ne de grab rugăciunea, mijlocind pentru noi la Hristos și aducându-ne răspuns bun în toate cererile noastre. Prin mijlocirea ta, preacurată Maică, să dobândim mila, iertarea și mântuirea de la prea bunul Dumnezeu, iar cu inimile pline de recunoștință, noi, nevrednicii, te lăudăm și te mărim împreună cu Tatăl și cu Fiul și cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă păzească și să vă aducă liniște în sufletul și în casa voastră. Amin.